Yeah, Minecraft. Ei, nu știam că sunteți aici. Sărmona. Da. Salutare tuturor și bun venit la primul meu episod. Sunt nou pe YouTube și o să postez multe videoclipuri. Și Doamne iartă-mă. Deci o să postez multe videoclipuri. Nu voi posta doar Minecraft pentru că nu am altceva. Am postat pentru primul meu clip, așa că o să creăm o lume de Minecraft. Fără moduri, fără nimic, doar o lume normală. Creativ. Și să ne facem un cap. Aro, pe mine mă cheamă David. Cam atât. Să ne acum am spănat. Frumos locul. Da. Ne facem un cap. O facem un castel. Dar formatul la castel. Fiți atenți. Vedem orice bloc. Sau să dau puțin mai încet. E bine așa? Sau care că o să opresc minutul la Minecraft, stați puțin. Control. Game, ok. Doamne, ia stați puțin că... Asta e. Că noapte foarte repede. Nu știu ce am apăsat aici, dar nu contează. Trebuie să așteptăm ceva.
doar cultivăm lotus, că mai pot să pun apă acum, da. Dacă totuși ne iese să punem apă. Mă merge. Hai de până sus. Chiar deja a venit să trebuie să ne grăbim cu apa. Eu pot să pun apă pe la ea. Nu pot să pun apă pe lavă. Bun, ne-am dus naibii. Vedere, nu pot să pun apă pe lavă. Și nu există bucă care stau sus. Pot să le pun pe lavă. Și acum ce fac? Nu. Haideți să vedem și acum. Da, să echilibri să facem mare Emily. Este, bă. Și mă. Și aici. Da, cred că nu merge cu clipul, suntem la 42, la 9 minute și 42. Ok, da. Deci să zic, salutare, mulțumesc că v-ați uitat la clip și haideți să strângem la clipul ăsta. Bă, pentru primul clip aș zice 10 like-uri, câte minute durează și clipul. Bye, bye!